Comandă ușor de acasă de la Melinda Install. Visele tale sunt la doar un click distanță. Peste 100.000 de comenzi online livrate cu succes. Livrăm toate produsele indiferent de greutate și dimensiune. De îndată ce ai trimis comanda, aceasta va fi procesată imediat. La Melinda Install puteți conta și pe servicii de consultanță profesională. Comanda va fi verificată și apoi confirmată prin e-mail. După aceea, colegii din depozit vor avea rolul principal. Peste 10.000 de produse active în continuă expansiune în oferta noastră online. Până acum am livrat peste 50.000 de panouri solare, peste 7.000 de cazane de peleți și peste 25.000 de șeminee care încălzesc locuințele. Totul datorită societății Melinda Install. Cu ajutorul scannerului, procesul de pregătire a produselor va începe imediat. Pregătirea și livrarea produselor de dimensiuni mari sau grele nu reprezintă o problemă, datorită pregătirii colegilor noștri și a echipamentelor de ultimă generație. După ce colegul din depozit identifică produsul, îl ia de la locul de depozitare și tipărește toate documentele necesare pe care le va atașa ulterior produselor. Pregătim produsele pentru transport. Colegii noștri calificați, datorită experienței lor, știu la ce să acorde atenție. Produsele sunt prevăzute cu toate protecțiile necesare pentru a preveni deteriorarea în timpul transportului. Melinda Install se va asigura că produsele comandate din magazinul nostru online sunt ambalate cu grijă și livrate la domiciliul dumneavoastră, rapid și fără daune. Miile de produse din magazinul nostru online sunt livrate din propriile noastre depozite, cu ajutorul vehiculelor echipate cu platforme de ridicare, mașini proprii și firme de curierat specializate. Astfel vă putem livra produsele până la ușa casei dumneavoastră. Puteți comanda confortabil și în siguranță din magazinul nostru online melindainstall.ro, iar noi ne asigurăm că vă veți gândi mereu la casa visurilor dumneavoastră, astfel, confort prin instalații de calitate. Peste 100.000 de comenzi online cu succes. Comandă cu încredere.